Ceau, sunt Marlen, fiica Oanei de la Savuri Urbane, iar astăzi venim către voi cu o rețetă care conduce lumea, o rețetă de salată bœuf Savuri Urbane. Salată bœuf făcută cu vită, bœuf înseamnă vită, cu legume din supă și vita, tot din supă, fiindcă este într-o supă de vită, cu maioneză, decorată, mare, multă, faină. A tot să mâncați din ea, că o să plângeți maioneză, dar nu o să regretați. Na, hai la lucru! Haideți să vedem de ce avem nevoie pentru salata de bœuf. Cum spune numele, salată de bœuf, avem nevoie de bœuf, nu așa? Noi aici avem rasol, dintr-o supă faină, rasolul și morcovii, păstărnacul și țeina, tot ce aici, mai puțin cartofi, provin dintr-o supă, pentru că nu fierbem aceste ingrediente separat. Ai o supă de vită, din care am scos zarzavaturile și carnea fiartă. Pulpa am avut și eu, ca să fie gustoasă. Rondele, măduvă și genunchi de vită, morceng, lei, bun. Ce am mai fiert acolo? 300 de grame de cartofi fierți în coajă, reci, decojiți. Ei au fost fierți separați. Rețeta supei o veți găsi în descriere. Păi avem aici maioneză din 6 gălbenușuri, făcut totodată, rețeta ei vă vom lăsa în descriere. Avem aici o conservă medie de mazăre de cam 400 de grame și castraveți murați, covăsiți. Asta e covăsiți, că acum e vară, când facem noi rețeta, dar iarna o să aibă lumea castraveții în saramură puși. Da. Cât avem acolo? 250 de grame. E faină, acră, merge bine murătura cu vita. La treabă. La tocat mărunt, tot. Haideți. Cam așa de mici trebuie să fie bucățelele. Zar. Exact, dar zar mic. Zar mic, nu zarul mare așa. Și asta încă o dată. Acum să arăți cum ai ajuns la ele. Faceți o dată în jumătate. Aia o dată și încă o dată, deci în sferturi. Și pe fiecare le mai faceți încă în fâșii înguste, sub jumătate de centimetru, 4 mm, așa le tăiem. Și apoi, tot așa, bucățele mici, care apoi vor ajunge zarurile. Pentru păstărnac, pătrunjel, ce avem albituri. Tot așa în fâșii. Alea s-ar putea să fie lemnoase, dacă simt că au chestii lemnoase, pe ele le scoți fibrele. Și tot așa desprins, în 2 jumătăți și 2. Desprindem. Tot așa, fâșii și cuburi, zaruri. Tocmai ca să arăți cum se eficientizează treaba, mai ia încă vreo 2, păi așa și tocă-i deodată de latul. Te pregătești așa pe toți, unul să fie cap la coadă, știi? Să ai parte lată sus, îngustă jos. Pui pe următorul invers. Perfect. Cam asta e ideea, să optimizăm un pic treaba, să nu stăm să tăiem fiecare firicel. Da, bun, putem trece la cartofi. Așa, fiecare încă o dată. Bun. Cum mai ți-l faci baghete? Și iarăși. Perfect. Așa și încă o dată. Perfect. Iarăși baghetuțe. Puteți da castraveții și prin răzătoarea cu ochiuri mari. Au fost dăți în care am făcut așa că mă grăbeam și erau cantități mari, dar mai faină scubuleță că simți în salată. Bagă și pe ea în castron. Și acum la carne. Tăiem două. Pe asta se desface, deja îți dai seama. Una lângă alta bucățile, baghete și cubulețe și gata. E bine să te orientezi un pic și cum merg fibrele de carne, să tai perpendicular pe ele. Cam așa. Da. Doar la asta cred că... Un pic mai mărunt.
Este extraordinar de fragedă carnea și a fost fiartă bine încoctă. Așa că nu avem probleme cu guma de șters. Și oricum, la cât de fraged este, cred că se va mai și desface. Exact. Asta e muncă de chinez cu salata băf. Mai nu operă multă. Pune și zgârciurile, că nouă ne plac, alții nu le pun. Nouă ne plac astea în salată băf, așa de bune. Cu cartilaj și... Na, și o punem și pe ea. Și așa mai departe. Am tocat tot, pus într-un bol încăpător. Invariabil ne iese un lighean. De fiecare dată când facem băf, lighean iese enorm. Oricât de puțin punem. Da? Acum, colac peste pupă să mai adăugăm și... mazărea. Te știi că asta e singura rețetă la care eu folosesc mazăre din conservă. Amestecam un pic înainte să... Amestecă bine de sus până jos, că acolo ai pe straturi, carne, cartofi în ordinea în care le-ai tocat. Am putea face un băf reinterpretat în care lăsăm așa pe straturi. Nu lăsăm, că sunteți bune între pătrunzi pe gusturile. Și tu știi că eu nici nu mănânc băf în prima zi, numai după ce stă peste noapte la rece. De ce? Ca să ia gust bun de la maioneză, de la muștar, de la carne, toate împreună. Mă dă tu seama dacă ar fi fierte separat, că n-ar avea nicio treabă. Zarzavaturile ar fi fierte în apă, carnea uscată fiertă în apă. Nu. Ceea ce măcar are gust de supă de vită, totul. Și acum hai să punem din maioneză. Vom pune cam momentan jumătate din ea și vedem dacă... Exact. Așa, na, și amestecă. Cu grijă de sus în jos. Acum sunt unii cărora le place salata de băf cu multă maioneză, altora cu mai puțină. Deci dacă pare multă, să știi că aia se cam absorbe până a doua zi. Pare multă azi și mâine te uiți la și întrebi unde maioneza. Așa că amestecă cu grijă și hai să o dăm la frigider. Da, să stea. Să stea peste noapte și mai vedem cum o decorăm. Hai, ok, nu-i prea multă maioneză, nici vorbă. Exact câtă trebuie. De că jos nici nu a ajuns. Da. Este sunete de la Boris, râdeam. Da. Cu salata lui Olivier. Salada Olivie. Și noi când facem băf în ianuarie. Nici de Crăciun, nici de Revelion, niciodată la masă de Revelion sau de Crăciun am avut băf și nici nu facem. Facem în ianuarie, în februarie, în noiembrie dacă avem chef, în decembrie înainte de sărbători. Dar niciodată pentru noi asta nu e așa un fel festiv care să țină... Gata. Vom transfera acum într-o formă. Aici avem o tavă tapetată cu folie de plastic. Da. Dar aia mâine, numai după ce stă la rece. Așa că acum să-l punem. Eu să încep cu lingura, fiindcă e greu bolul. Să nivelezi foarte bine și să ia forma tăvii, știi, să nu țină folia de plastic, să nu fie agățată de margini. Dar, în mod normal, sincer să spun, acasă eu țin în caserole de plastic cu capac pentru noi și ne scoatem individual din frigider. Acum, că sunt musafiri, normal că nu prezint în plastic. Punem în ce? În boluri. Decorată foarte simplu, cu un pic de castravete murat. Și ce nu mai punem noi deloc în salata băf? Gogoșar, că am auzit că alții pun gogoșar murat. Na. Mai este un debate mare de tot versus mazăre. Salata băf cu mazăre și fără. La noi totdeauna a fost cu mazăre și cu vită. Exact. Și dacă tot o faceți cu pui, nu o faceți cu piept de pui. Faceți-o cu pulpe sau cu ceva, faceți o supă de pui bună, cu carne, cu os. Pielea nu se pune într-adevăr în băf. O dați jos după aia, dar na. Aia nu mai e salată băf, e salată poulet, nu? Cred cu pui. Dar, na, măcar să fie suculentă și gustoasă. No, acum răstoarnă tot ce ai acolo. Da, merge perfect. Și o nivelezi. Rasul buzei să fie. Am scos într-un final cam... Nu chiar o lingură de asta, dar un pic acolo ca să avem de mâncat și în seara asta. Da, și acum o repare acolo groapa pe care ai făcut-o, că era la fix, cu tot cu ea. Dar și fără e. Da, că o facem noi să fie. Am pus folie și deasupra și mergem cu ea la frigider peste noapte. Revenim. Trebuie să ne pregătim de decor. Avem aici niște măsline feliate făcute rondele, fără sâmburi. Avem și niște castraveciori pe care îi tăiem în murați pe care îi tăiem în feliuțe subțiri. Încercăm să-i alegem să aibă dimensiuni asemănătoare castraveciorii, dar acum nu o să arunc din ei, oricum mâncăm ce cade de acolo. Capetele nu le folosim. Nu le folosim. Le mâncăm. Exact. Aici avem gogoșari copți. Ardei copți, dar iarna folosim gogoșari murați.
din care tăiem așa buton, cerculețe de astea cu ajutorul unui doi. Cu dosului. Nu Cu contează dosul ce dului. model e. Cam cât au? 1 centimetru și un pic. Nu, 1 centimetru jumate Facem diametru. așa, ca la fursecul încercăm să nu risipim. Cât mai aproape. Oricum nu aruncăm, punem într-un sandwich sus sau mâncăm așa. Normal. Nu aruncăm nimic. Așa. Și ridicăm și ușor cu mâna Super. îi scoatem. Și ne facem un sandwich fain. Tot ce rămâne de acolo. Da. Cu ardei copt, cu castraveți murați. Salata băf a stat la rece. Haideți acum să și scoatem din formă. Avem pregătit aici un platou. Punem deasupra, răsturnat. Centrăm și dintr-o singură mișcare zdrang. Aici n-ai ce greși. Și dacă nu iese, o pui înapoi în formă și mai răsturni o dată și tot așa. Ridicăm forma, dăm jos folia. Hai o aruncăm. Țuț. Deci îndreptăm peste tot, pe aici. Da, pentru că partea aia o să o lăsăm expusă. Ce am decis? Te las pe tine să ornezi cum vrei tu. Am zis să nu mai facem cum e pe blog. Știți voi celebra poză? Da. Cu salata băf înzorzonată. O găsiți tot timpul pe Savori Urbane. Și aici Marlen va face o variantă mai modernă. No, zic cum te-ai gândit să faci. Pun maioneză deasupra și după aia îl piaptăn. Da. Cu piaptăn. alea de la Cu Ikea, asta, da. da. Îi faci onduleuri din alea așa și pe urmă pui cum vrei tu rondelele din toate. Da. Folosește maioneza din Poș. Noi am zis inițial că o facem cu zorzoane, dar mai bine nu. Nu pune foarte multă, pune așa deasupra niște dungi și pe urmă le întinzi cu spatula și încearcă să nu depășești conturul. Cu spatula o netezești așa să fie oval frumos. Hai să vedem. Restul tot timpul întorci platou ca să rămâi în limită. Perfect. Dacă ți se pare că e prea multă maioneză, mai scoți din ea cu dosul spatulei, pui înapoi. Și totuși încercăm să nici să nu deranjăm ce e prea mult Da. sub. Foarte bine. Bun. Și cu asta facem niște valurile Dunării. Acolo pe mijloc am zis. Perfect. Atât, nici nu mai trebuie mai mult și acolo în capăt o ajustezi un pic unde ți-o ieșit în plus. Așa. Și acum e foarte bună ideea ta, că mi-ai zis înainte de a începe să filmăm etapa asta, cum vrei să o decorezi. Go, girl. Fă-o modernă. Cu ce începem? Cu roșu. Da. Da. Faci un șir de gogoșar sau de ardei. Aici puteți chema copii în bucătărie, o să apară dinozauri pe salata băf, Un OZN. OZN-uri, marțieni. Aici, în capătul celălalt, vom face cu bucățele de castraveți. Tot pe același sistem. Vălurele. Mergem de-a lungul vălurelelor. Iar aici, la mijloc, vom pune în același fel rondele de măsline negre. Și cam așa l-am decorat. Îl vom pune acum un picuț la frigider și ne revedem în curând. O salată băf cinstită, ornată de 2 kg 600. Da, e mare. E mare, e grea. E modernă, te felicit Modernă. pentru decorul ales. Mersi. Va hrăni multă lume pentru aproximativ 20 de minute, că se mănâncă repede. Are multă carne Da, de are vită, multă carne de așa cum vită, zice numele, legume, băf. murături, puțini cartofi Exact, nu facem salată de cartofi, facem băf. și Este extrem de gustoasă, Da. asta trebuie să știe cititorii, oricum cei care au testat au zis că e cea mai bună salată băf pe care au mâncat-o. O fac de ani de zile. cred că suntem curioși să vedem cum veți decora dumneavoastră salata. Nu uitați să vă abonați, dați un like, un share, să spuneți în comentarii cum ați decorat salata și să ne revedem cu bine și data următoare. Ciao! Ciao!